Doamne Dumnezeul nostru, cel ce cu înțelepciunea ta ai zidit pe om din țărână și ai suflat în fața lui suflare de viață și, binecuvântându-l, ai zis, creșteți și vă înmulțiți și umpleți pământul, iar la cana Galilei, prin unul născut fiul tău, ai binecuvântat nunta și deci nașterea de fi, cu multă umilință rog marea ta bunătate ca neîncetat să reverși harul tău și să te milostivești asupra copiilor mei, pe care ai binevoit să mi dăruiești. Umplei de înțelepciune și pricepere. Apărăi de toate cursele vrăjmașilor văzuți și nevăzuți. Poruncește îngerilor tăi ca totdeauna să le fie călăuze și povățuitori spre toate faptele cele bune, ca de a pururea să te poată lăuda și prea mări în veci. Amin.